Liceul Tehnologic Constantin Bursan din Hunedoara este pionierul învățământului dual hunedorean, având clase de școală profesională în regim dual încă din 2014. Pentru anul școlar 2021-2022, liceul nostru vine în întâmpinarea elevilor de clasa a 8-a cu o clasă de învățământ tehnologic liceal cu 2 specializări: tehnician electronist de telecomunicații și tehnician ecolog și protecția calității mediului. De asemenea, pentru învățământul profesional avem 2 clase cu următoarele specializări: constructor montator de structuri metalice, învățământ dual cu societatea Recomsid Hunedoara, sudor, învățământ dual cu societatea ASA Abloi Hunedoara, electromecanic utilaje și instalații industrial, învățământ dual cu societatea Dar Draxelmaier Hunedoara și frizer coafor, manicurist, pedicurist cu salonul Nobles Hunedoara. În învățământul dual, elevii beneficiază de bursa profesională de 200 de lei lunar, la care se adaugă cel puțin 200 de lei din partea agentului economic. După finalizarea școlii profesionale, acești elevi au prioritate la angajare în cadrul agenților economici, putând să își continue studiile liceale la zi sau seral.